La moment avem în stoc tinca de la Caparol. Avem tincă pe bază de acril. Acestea sunt prețurile. Structura ploiță sau cum îi spune caraied și bob în bob. Mai avem așa pe bază de acril, dar cu adaos de silicon. Apoi avem tinca pe bază de silicon, cea mai întrebată la noi. Structura bob în bob, iată acesta este prețul. Și așa structura ploiță, iată prețul. Și tinca armată cu fibre de carbon, la fel structura atât ploiță cât și bob în bob. Ea este cu o rezistență sporită, de ce este cea mai scumpă ca preț. Tinca este de culoare albă, dar poate fi nuanțată în diferite culori. Și în curând o să mai avem în stoc tinca de la Baumit, care la fel poate fi nuanțată în diferite culori. Și încă o să mai avem tinca de la compania Stock, care la fel sunt diferite structuri și diferite nuanțe. Noi ne aflăm pe adresa șoseaua Balcani 7B, showroom-ul Sanmar Home.